Pup, iubiții mei, v-am promis de ieri că am să intru live astăzi. Am întârziat puțin pentru că am avut o zi cu multe emoții, o zi care m-a dat peste cap sufletește. Mi-a adus toate memoriile în minte și vreau să recunosc că ziua de astăzi rămâne ca una din zilele de doliu, de zilele triste, o pagină tristă în viața mea, pentru că am aflat de dimineață, primesc un telefon de la una din prietenele mele foarte bune cu care am lucrat în perioada mea, așa zisă, de glorie, când am în grupul Tio Express. Aida Pânzaru, primesc un telefon și, bineînțeles, era dimineața la mine, nu răspund și în momentul în care o sun îmi dau seama că vestea trebuia să fie că a murit Claudia. Și într-adevăr am avut dreptate. Claudia Daniela Nacu, vreau să vă spun despre ea, o fată absolut extraordinară. Am lucrat cu Claudia în anii 80, absolventă a Conservatorului din București, compozitoare, cântăreață, frumoasă, super talentată. Am făcut cu ea primul disc în limba engleză pe care Electre Cordu, de fapt, l-a făcut vreodată în anii 80. Am să vă arăt acest disc. Este, precum vedeți, aici este Aida și aici este Claudia. Sau ele două au fost prietenele mele, cu ele am lucrat, cântărețe superbe. Precum vă spuneam despre Claudia, vineri seara în Amsterdam a plecat dintre noi la 58 de ani, dacă vă puteți da seama. Un om frumos, un om minunat, un om de excepție, un om care nu a fost bolnav niciodată, nu a avut probleme de sănătate, nu a fost afectată de acest virus nenorocit și totuși, cu tristețe, trebuie să vă spun că acest om remarcabil nu mai există printre noi. Dacă ne uităm pe spatele acestui LP, pentru că este un disc care există din anii 80, de 36 de ani, nu mai știu numărul anilor, este un disc în engleză și cântecele sunt cântece românești, toate sunt cântece românești, traduse în limba engleză, de mine, lyrics, Carmen Mureșan, și două dintre cântece, You and I, scrise de fapt de Claudia Daniela Nacu, și Son of Youth. Deci primul de pe Son of Youth and You and I, primul cântec, sunt de fapt compuse de Claudia Daniela Nacu, care nu mai este printre noi. Și sigur că am rămas absolut îngrozită că un om atât de tânăr, de talentat, nu mai este printre noi. Mă amintesc că ea știau că ea locuia la Amsterdam și mă amintesc când a venit împreună cu Aida, care Aida locuiește de mulți ani la New York și pe care o iubesc și este o fată absolut extraordinară. Ea este Aida, o frumoasă, o splendidă, super talentată, un muzician remarcabil, un om să-l pui la rană, prietenele mele bune cu care am realizat atâtea lucruri minunate. Există și videouri în fonoteca de Aura Televiziunii Române cu noi pe care le puteți vedea și, ce să vă spun, cu părere de rău vă anunț acest lucru astăzi și aș vrea ca împreună noi, atâți prieteni câte sunt, să ne rugăm pentru sufletul ei, să-și găsească liniștea. A fost găsită în comă, neavând pe nimeni. Asta e partea proastă, când suntem singuri și nu avem pe nimeni să ne ajute. Soțul ei murise cu puțin timp înainte, așa că viața câteodată poate să fie foarte dură cu noi
Este foarte bine când avem pe cineva lângă noi, când avem familie, când avem cine să ne ajute. Iată că ea fiind singură, n-a avut nimeni, exact cum a murit și Stella Popescu, care nu a avut pe nimeni. Oameni tineri, frumoși, care pleacă dintre noi mult prea devreme, oameni atât de talentați, ce să vă spun, mi-a rupt inima. Asta este tot ce vreau să vă spun. O să vorbesc imediat despre voi, despre problemele voastre, dar am vrut să vă anunț că aș dori din inima mea cât putem împreună să ne concentrăm, să trimitem gândurile noastre de iubire și pace, pentru că după ce un om pleacă din corpul ăsta fizic, există o perioadă de 40 de zile în care noi trecem într-o altă dimensiune. Eu cred că noi, de fapt, nu murim spiritul, energia din care existăm nu moare. Cred că Claudia, de acolo de unde este ea, ne aude, știe că vorbim despre ea. De asta e bine să trimitem lumină, să aprindem lumânări pentru cei care nu mai sunt. De asta e bine să mori cu lumină, ca să-ți găsești direcția. Se spune că atunci când cineva moare e bine să acoperim oglinzile, pentru că cel care nu mai este în corpul ăsta fizic, se vede pe el, își vede corpul mort, se poate chiar și speria. Sufletul continuă să existe, energia din care suntem noi, pentru că suntem dintr-o din energie. Când ne detașăm de materie, asistăm la fenomenul ăsta de detașare și de multe ori sufletul cum să spun, se sperie. De asta spune să acoperim oglinzile când moare cineva, că sufletul se vede în oglindă. Mă iertați. Deci, hai să ne rugăm pentru acest suflet care nu mai este printre noi, să-i mulțumim pentru toate lucrurile minunate pe care ea le-a făcut pentru noi, cântecele ei superbe, vocea ei extraordinară, și am vrut să-i dedic acest live pentru că noi am fost într-o relație foarte bună, am ținut foarte mult. Alaltă ea a venit să mă vadă și în New York și regret nespus că n-am putut să ajut mai mult, că n-am fost prezentă poate mai mult, și totdeauna când pierdem pe cineva regretăm că n-am putut să facem mai mult. Dar vreau să vă ajut și pe voi să vedem ce se întâmplă cu voi, să-mi spuneți dacă puteți să spuneți o rugăciune pentru Claudia Daniela Nacu. Vă arăt încă o dată. Această femeie frumoasă și talentată, care moare la 58 de ani. Vă spun, este foarte interesant, vorbeam și cu Aida. Grupul Trio Express a debutat în anii 78 și prima mea colegă de grup s-a numit Zoe Câmpeanu. După 2 luni ea ne anunță că nu mai poate face parte din Trio Express, că trebuie să plece la Los Angeles. Asta era în anii 79, vorbim de 41 de ani în urmă. Pleacă la Los Angeles și un an mai târziu sau 2 ani mai târziu aflăm că a fost împușcată de iubitul ei într-un parc în Los Angeles. Deci moare tânără la aproape 30 de ani. Lucrez cu o altă fată care vreau să vă arăt, care și asta moare. Este interesant ce fetele cu care am lucrat, unele dintre ele care au avut destine atât de tragice. Angela Olaru, vă arăt și pe ea, care moare la 30 și ceva de ani. Cu ea fac primul meu disc mare, cu ea și cu Angela Stoienescu, și Angela moare și ea la 30 și ceva de ani. Lucrez pe urmă cu o altă fată, Gina, care moare și ea la 40 ceva de ani, și acum aflu de Daniela la 58 de ani. Deci nu știu de ce s-a întâmplat lucrul ăsta, nu găsesc o explicație, decât că unii dintre noi venim și plecăm atât de tineri. Când m-am gândit la Daniela, că moare la 58 de ani, m-am gândit de soțul meu care a murit la 58 de ani și am făcut puțin codificarea vieții ei și, într-adevăr, după socotelile mele, nici la ea nu exista vreo șansă să ajungă la vârsta de 60 de ani. E interesant, codurile astea divine vorbesc foarte mult de cât avem de trăit în lumea asta fizică.
Dar unii dintre noi trecem frumos pe pământ, lăsăm amintiri frumoase, lucruri, suntem creativi, lăsăm în urma noastră ceva care rămâne și în urma lui Daniela vor rămâne, Claudia Daniela Nacu, vor rămâne melodiile ei minunate, prezența ei, filmările de aur de la televiziunea română și așa mai departe. Deci am vrut să vă rog să vă rugați pentru ea și să-i trimitem energie de bine ca sufletul să-și găsească drumul pe unde trebuie să ajungă. Îi mulțumesc lui Aida Pânzaru, vreau să vă arăt pe Aida. Aida este o frumoasă, splendidă, locuiește la New York, este prietena mea, cealaltă colega mea cu care am lucrat ani de zile în grupul Trio Express, care îi mulțumesc că m-a anunțat și care sunt foarte recunoscătoare, o fată absolut extraordinară, un suflet remarcabil, un om pe care îl iubesc, îl ador și mă bucur că o am lângă mine și doresc tot binele din lume. Și mulțumesc pentru bunătatea ei extraordinară, pentru tot ce a făcut ea, pentru toți cei din jurul lui și pentru Claudia și pentru mine. Iar vouă, cei care așteptați întrebări, am să vă răspund imediat. Dacă dintre voi mai sunteți cu brățările, vreau să vi le mai arăt, deci vă rog din suflet să contactați. Eu am trimis multe brățări în România la asistentul meu. Vreau să mi le arăt pentru cei care ați urmărit cursurile. Emanuel le are, deci astea sunt, dacă vreți, ele sunt făcute în așa fel pentru ca să vă aducă prosperitate, sunt de fapt foarte frumoase ca piese de bijuterie și am să-ți trimit, Aida, și ție una, să-mi dai doar adresa și dacă ați participat la curs, contactați pe Emanuel și știu că mai are din ele, eu am trimis mai multe, așa că putem să vă trimitem cadou. Astea sunt cadourile mele pentru voi, cei care ați participat la curs. Iar în viitor vin cu un număr nou de brățări, văd că nu le am aici, o să aduc imediat că vreau să vi le arăt. Fac eu un curs de data asta, fac un curs, se numește The Love School. Și vreau să vă arăt ce brățări am pregătit pentru cursul ăla, ca să vi le dau cadou dacă participați la curs. Este un curs care e numai desemnat să vă ajute să vă găsiți partenerul ideal, să vă găsiți iubirea de care aveți nevoie, să vă găsiți pe voi și sunt sigură că o să iubiți acel curs și o să participați la el. Iar cadourile sunt tot așa, tot o brățară v-am pregătit, o să vă arăt imediat. Am crezut că am luat-o lângă mine, dar aparent nu le am lângă mine. Când o să termin de discutat, ăsta e cățelul meu, o să le aduc să vi le arăt. Hai să vedem care sunt întrebările. Dumnezeu să ne apere, bine spune Georgeta. Hai Răzvan Alexandru, hai Dan, domnul Dan, Claudia Ursu, Ioniță, Maria Ruxandra, Ileana, Aura, Șerban, Monica, Ela, Laura Lupan, prietena mea dintotdeauna, Andreea, Maria Ioan, Chiara, Horia, Daniela, Georgeta, foarte mulți dintre voi sunteți cu mine în seara asta, vă pup și vă iubesc, vreau să știu cu ce vă stau la dispoziție. Laura mă întreb de fratele tău, vreau să-ți spun că anul ăsta este un an dificil pentru el, toate când trecem prin momente dificile este mai bine să nu acționăm, i-aș recomanda să-și mai dea o șansă, nu-i recomand să intre într-un război, nu i-aș recomanda o separare, deci îi recomand să stea liniștit și dacă poate să facă pace ar fi cel mai bun lucru. Andreea, pentru mama ta pot să spun că e o problemă inflamatorie, poate să se agraveze dacă nu este tratată. Îi recomand tot ce este naturist. Vezi că am făcut ieri un live pe celălalt cont al meu de Facebook în care vorbesc exact de problemele inflamatorii care se pot localiza
la oase și aș vrea ca să îl urmărești pentru că arăt câteva produse naturiste care se pot lua ca bromelain, turmeric cu curcumin, care poate să o ajute pe mama și durerea respectivă să treacă. La mama mai este o problemă, o pierdere a densității osoase și tot în live-ul ăla arăt un anume produs ca să-și recâștige densitatea oaselor și nu numai durerea o să treacă, dar abilitatea, mobilitatea ei va deveni mai mare. Hai Daniela, Georgeta, te pup, Horea, domnul Ungureanu, ce faceți? Mă bucur că mă urmăriți, deci cred că ți-am răspuns. Doamna Monica Șerban mă întreb de fiul dumitale. Aș vrea să-l încurajez pentru că lucrurile se vor schimba în viitor. Își împlinește, reușește trebuie să gândim foarte pozitiv și cu licența aș considera că prin toamnă, sfârșitul anului până în februarie își rezolvă și nu-l grăbiți cu serviciul, lăsați-l că se rezolvă situația, se rezolvă ea de la sine. Ana Maria, sunteți în UK, vreți să cumpărați casă, cred că asta înțeleg, dacă înțeleg bine vă rog să-mi spuneți, dacă da, e o idee bună, oricum orice investiție în perioada asta, vreau să vă spun, dragii mei, că sunt foarte pozitive. Doamna Eliana, mergeți la operație, a recidivat boala. Este operația singura soluție? Este întrebarea mea. Vă rog să întrebați dacă există o altă modalitate și nu neapărat să mergeți la boală, la operație din nou. Dar dacă cumva ajungeți la operație, vreau să vă spun că o să fiți bine. Nu să vi se întâmple nimic rău, nu simt cel puțin. Aveți grijă dacă vă operează aceeași persoană sau altcineva, vă rog să-mi scrieți. Doamna Olga Crojocaru, doamna Ionița, doamna Claudia Ursu, Cristina Luminița, pot să vă spun că mulțumesc pentru inimioare și că sunt fericită că mă urmăriți. Sunteți într-o perioadă a vieții noastre de decizie, nu știu dacă vă dați seama, și sunt câteva decizii importante și în viața noastră privată, două lucruri importante care se întâmplă în următoarele 2 luni. Vreau să dați multă atenție pentru că este important. Hotărârea care o faceți va impacta viața dumneavoastră în viitorul, în momentul imediat următor. Doamna Maria Roxana, veți fi fericită. Fericirea e o stare de spirit. Poți să fii fericit la orice vârstă. Fericirea nu ți-o dă niciun lucru material, fericirea nu ți-o dă un om din afară. Fericirea vine din Dumnezeul tău interior, din starea ta de suflet, din felul în care percepți existența. Fericirea vine din abilitatea de a ierta, de a fi recunoscător. Fericirea vine din felul în care știi să gândești, din felul în care știi să te conectezi la lumea ta interioară, la lumea ta exterioară și are mult de a face cu tarea asta spirituală. Deci, oamenii nefericiți sunt în general mulți oameni care suferă și o depresie, de multe ori poate să fie o depresie clinică. Eu v-aș recomanda să vă identificați formele depresive, pentru că omenirea trece printr-o stare dificilă. De asta foarte mulți oameni sunt clinic deprimați. Depresiile clinice pot să fie cauzate de o scădere în nivelul de dopamină, de epinefrin, o scădere în nivelul de serotonină în special, ridicarea epinefrinei și neopenefrine duce la stări de anxietate, la stări depresive și la atacuri de panică. Deci acestea sunt niște aminoacizi, așa zici, hormonii din creier, care de multe ori se imbalansează și atunci ne simțim proști și suntem într-o stare proastă generală și considerăm că suntem nefericiți. Dacă balansăm sistemul nervos, controlăm corpul fizic,
și putem sta într-o stare de bine. Gândiți-vă puțin la preoții care trăiesc în mănăstiri, gândiți-vă la cei care trăiesc în Tibet, la oameni care trăiesc doar prin legătura lor cu Dumnezeu și cunosc fericirea aia în starea de calm, de bine, de conexiune cu lumea eternă. Gândiți-vă pentru o secundă cât de minunați sunt oamenii acum. Ei de fapt nu au nevoie de nimic. Nu au nevoie de nimic din lumea materială să-i facă să fie împliniți și cât de longevivi. Gândiți-vă la preoții din biserici care țin liturghia la 90 ceva de ani, preoții cu barbă albă și care încă sunt bine, sunt sănătoși, sunt fericiți. De unde le vine starea asta de bine? De la conexia cu ei înșiși și de la stabilirea o legătura cu divinitatea. Deci m-ați provocat la conversația despre starea de bine și despre starea de fericire. Aura ei, examenul de mâine, noi trecem examenele, trecem prin viață dacă știm să trecem prin viață și doamna Maria Roxana, vreau să spun că o să fiți foarte fericită dacă redefiniți starea noastră de fericire. Deci este ceva care noi controlăm, lucrurile din viața noastră, noi trebuie să le stabilim, să le controlăm, să le redefinim. Hai doamna Florina Lăcrămioara, mă bucur că mă urmăriți. Doamna Chiara, vreți să vă spun ceva? Mai întrebați-mă puțin mai la concret, pentru că este foarte important să am o întrebare concretă despre situația care există. Camelia Lizelot, cred că procesul tău s-ar putea să se mai decaleze din cauza situației astea mondiale care are de face cu tot ce înseamnă lucrurile legale, dar n-aș vrea să fie afectată de lucrul ăsta. Important este să reușești să vezi dincolo și să vezi finalitatea, că procesul se va încheia. Ana Maria, cumpăr casă, dar se mișcă greu. Dar se mișcă greu, dar reușești. Important este că reușești. Vreau să vezi și tu finalitatea acestei reușite. Este extrem de important. Maria Roxana, mă întreb dacă reușești să fii mamă. Sigur că da, absolut. Cred că ai să ai mai mult de un copil decât un singur copil, pentru că de îndată ce ai pe unul, ai să-ți dai seama cât de mult înseamnă un copil în viața ta și să-ți dorești să ai încă unul. Copiii îți dau sensul vieții, copiii sunt importanți să te hrănești prin existența lor, să trăiești pentru ei, să te dedici, să le dai viață, viitor, un sens de a exista. Deci viața fără copii e destul de grea și revin din nou la Claudia, care cred că și-a dorit toată viața ei un copil. Nu toată lumea are copii, vorba românească, cine are să și crească, dar adevărul este că e o binefacere să ai un copil și în cazul tău sunt sigură că tu o să ai un copil. Și cei care nu aveți copii, să știți că se pot adopta copii. Gândiți-vă pentru o secundă ce extraordinar ar fi dacă am putea să adoptăm câte un copil atunci când nu avem, și ăsta este un proces foarte greu. Știu că multă lume vrea să adopte copii și nu reușește, pentru că procesul în sine, din nefericire, e făcut foarte anevoios. Cosmina, vrei să știi ceva despre tine? Pot să spun că ești într-o perioadă de mutații extraordinar de mari, schimbări importante în lucrurile tale care acum trebuie să se producă în următoarele 5 până la un an și 3 luni. Vreau să îmbrățișez schimbările. Nouă ne frică să se schimbe lucrurile, vrem că totul să rămână la fel, ceea ce nu se poate. Vreau să deschizi ochii și să accepti lucrurile care ți se prezintă și să le înțelegi semnificația. Este un mare lucru. Laura, îmi spui de sănătatea ta, picioarele, deci
face o corelație între picioare și ficat. În general, ficatul poate să fie mărit, poate să aibă o mare doză de toxicitate. Când există toxicitate în ficat, se produce un proces inflamator. Inflamația este cea care doare. Totdeauna când o inflamație în organism, există durere în organism. Dacă ți s-a inflamat genunchiul te doare și nu mai poți să mergi. Ți-a inflamat o măsea, nu mai poți de durere. Deci iată că feriți-vă de toxicități, de anumite substanțe care produc toxicitate în ficat. Nu uitați, ficatul este unul singur față de plămâni care sunt doi, față de creier care are două emisfere, față de mâini care avem două mâini. De ficatul un singur organism, doi rinichi și face toată munca să filtreze tot ce punem în organism. Deci iată că ficatul trebuie purificat. Posturile există pentru că purificăm ficatul. S-au lăsat posturile să mâncăm cât de ușor posibil. Dacă am putea să bem numai apă în postul 40 de zile, nu numai ca să slăbim, ca să ne purificăm de toate grăsimile și toate toxicitățile, ca să ne păstrăm mai sănătoși. Există o carte scrisă de un doctor italian care se numește La dieta de la longevità, care vorbește despre faptul: vreți să trăiți o viață lungă? Mâncați cu cât mai puțin, cu cât îmbătrâniți, și mâncați cât mai ușor și cât mai light, cum spun americanii, fără să îngreunați ficatul, și o să vedeți că cu cât sunteți cum se spun, mai puțin încărcați de toxicitate, cu atât șansele de longevitate. Aveam în area mea un bătrânel care avea 107 ani și juca încă tot felul de sporturi și era incredibil la 107 ani, dar era numai o frunză, era un schelet ambulant, cum spunem noi. Și acolo era cum să spun, tot secretul lui. Nu știu cu ce se hrănea omul ăla, nu știu cum trăia, că trebuie să și mănânci și să bei apă ca să existi, dar în orice caz, consumul lui cred că era minor, dar ăsta era secretul longevității lui. Și cartea de care vă spun eu, La dieta de la longevitate, spune: vreți să trăiți o viață lungă, dați atenție cu cât înaintați în vârstă, la cât mâncați, la ce mâncați, scădeți nivelul de colesterol, nivelul de toxicitate și nu o să aveți dureri, suferințe, nu o să aveți atacuri cerebrale, nu o să aveți atacuri de panică, nu o să aveți infarcturi. Deci fiți atenți ce consumați, totul să fie în moderație. Stați departe de toate adicțiile: adicție la alcool, adicție la mâncare, adicție la zahăr, adicție la țigări. Cât puteți să stați departe de toate adicțiile astea, care sunt forme destructive și din cauza lor ne putem debalansa organismul. Doamna Amelia, mă întrebați de procesul cu casa. Pot să vă spun că se rezolvă. Vreau să vă spun că este posibil să se rezolve până la sfârșitul anului. Aveți o mare șansă. Iei examenul, asta este important. La capitolul iubire îți recomand să fii puțin mai selectivă. Ceva mi se pare că trebuie schimbat în viața ta, fundamental, la nivelul în care tu funcționezi, la nivelul la care tu te conectezi. Și că noi atragem, vorbim de legile astea universale, legea de care voi știți și toată lumea știe, atragem ce e în interiorul nostru. Dacă în interiorul nostru este frică și spaimă și, cum să spun, anxietate față de o relație, atragem persoane care sunt o reflecție a emoțiilor noastre. Deci fiți foarte atenți ce atrageți și încercați, înainte de a vă aduce un partener în viața voastră, să vă interogați pe voi, să aveți o conversație cu interiorul vostru, să vedeți care sunt problemele din voi, care vă macină, care sunteți memoriile, care sunt relațiile precedente care v-au rănit, ce vi s-a întâmplat, pentru că tendința de a atrage același tip de om care l-ați atras înainte o să se manifeste din nou. Deci vreau să știți foarte clar că este important
să ne ghidăm totdeauna după ce este în noi, că ce vine către noi este o reflexie a ce este în noi. Nimic din afară nu se întâmplă întâmplător, nimic din afară nu vine decât dacă noi nu atragem lucrurile respective. Dacă noi atragem bani, de ce vreau eu să vă rog să atrageți bani? Noi atragem prin simbolistică, prin tot felul de energii, de vibrații, prin felul în care credem. De asta noi spunem crezul în biserică, cred în Dumnezeul atotputernic, crezul. Ce credem? Asta se întâmplă, nu credem, nu se întâmplă nimic, nu mergem dincolo de ce credem, că dincolo de ce credem nu există nimic. Există totul în ce credem. Alina mă întreb dacă copilul tău rămâne cu urme? Nu. Copilul tău nu rămâne cu niciun fel de urme și nu sunt chiar atât de convinsă că are acest COVID. În general se pare că copiii nu au receptor pentru COVID. Această istorie cu COVID-ul pe mine personal mă intrigă, mă revoltă. Este atâta nonsens în toată povestea asta, cum să spun, contradicție, ăsta e cuvântul, contradicție între ce au spus odată, ce spun acum, cum s-a înțeles virusul ăsta, ce fel de virus l-au perceput prima dată. De fapt, până la urmă, să vă spun adevărul, nimeni habar n-are de nimic. Nimeni nu știe ce se întâmplă exact, dar este o combinație între faptul că da, există un virus, dar există și alte lucruri care se întâmplă. Și există și radiațiile care se întâmplă, care vin de la aceste minunate instrumente. Există tot felul de lucruri care se întâmplă, există factorul politic, există catastrofa economică, există multe elemente care converg toate și lovesc în noi ăștia mulți, care suntem dispersați unii de alții, suntem puternici când suntem împreună, dar suntem niște biete gâze când suntem separați. Dar dacă omenirea se adună și noi ne adunăm împreună, atunci schimbăm fața lumii și reclădim existența pe alte principii, că pe care mergem acum nu mergem unde trebuie și nu ajungem prea departe, decât poate la un nou război biologic, pentru că după virul ăsta putem să primim un altul și un altul, pentru că intenția este să ne mai împuținăm puțin, că suntem prea mulți, nu? Și cine vor să facă, știu foarte bine, nu intrăm în detalii astea, că fiecare din voi știți foarte bine unde vreau eu să fac. Eu sunt un om curajos și spun ce cred de când mă știu și când cântam cu aceste iubite ale mele colege și prietene, când cântam cu ele, aveam curaj să cântăm în engleză într-o România lui Ceaușescu, când nimeni nu avea curaj să facă nimic într-o altă limbă. În engleză era interzisă, când vorbeam în limba rusă și noi aveam curajul să ne ducem cu fustițe scurte, că eram tinere și ne dau afară din studiouri, cu ciorap cu plasă sau cu rochii verzi și ne acuzau că suntem legionari, că cântam melodii străine și ne crucificau pentru cum îndrăznim. Noi am îndrăznit atunci, generația mea a îndrăznit multe lucruri. Eu am îndrăznit în muzica anilor 80 să fac niște lucruri și am avut curaj și nu regret. Și am avut curaj și să plec în America când am vrut eu să plec, am făcut ce am vrut eu în viața mea și nu regret nimic. Și în viață nu vreau să regretați nimic, niciunul dintre voi. Să aveți curaj, să înfruntați viața, să atrageți ce aveți nevoie, să vă dați putere, să nu vă fie frică de nimic. Astea sunt sfaturile mele. Sigur că eu vă vorbesc din experiența mea proprie, vă vorbesc din sufletul meu, vă vorbesc ca un om care a trecut prin viață și am învățat foarte multe lucruri până la vârsta mea, super înaintat. Dar eu sunt convinsă că trebuie să înaintăm în vârstă cu zâmbetul pe buze și să ne mândrim cu ce am învățat și să împărtășim ce am învățat. Deci, iubita mea, băiatul tău cu așa zisul COVID, că m-ai provocat și tu, nu o să-i se întâmple nimic. Gică, domnul Gică,
Jobul s-ar putea să vină din două părți, să aveți oferte. Nu știu de ce, domnul Cică, ceva îmi vine legat de un domeniu cu vânzări mașini, Germania, ceva îmi vine în minte. Dacă vă rezonează, vă rog să-mi spuneți. Sănătate, să aveți o problemă circulatorie de care nu știți, vă rog să vă gândiți foarte serios dacă puteți să vă reglați. Ai domnul Iulian, Sofia, login, te pup, serviciu, ai și tu o oportunitate, dar parcă în altă parte, nu știu dacă este într-o altă zonă, într-o altă țară, este o schimbare mare care vine în viața ta, o oportunitate printr-o persoană a cărui nume începe cu inițiala M. Și e cineva din univers care te urmărește, care are o inițială V, Victor, Vasile, cineva, spune-mi dacă știi la cine mă refer. Monica Roman, prietena mea, te pup, te iubesc, la mulți ani, spun cu întârziere. Este bună mutarea, da. Ai făcut o decizie bună, ai făcut-o într-un timp bun, era necesară decizia pe care ai făcut-o. Vreau să fii fericită, mai dăm și tu un semn când mai poți, te pup, te iubesc. Hai Natalia, ce faci Natalia? Prietena mea din Londra. Andreea 2021, am ajuns deja în 2021, stai să ajungem acolo, nu zice nimeni că ajungem, dar văd că lumea vrea să sară peste anul ăsta, care este un an de ăsta fatidic, de fapt este fatidic, e foarte interesant, 2020 este un an care dublează cifra 2, cifra 2 se asociază cu, e o cifră feminină de fapt, e foarte interesant, și 2 cu 2 face 4, 4 sunt cele 4 nivele ale creației umane, corpul uman e făcut din 4 elemente, din pământ, picioarele care stăm pe pământ, din apă, din foc și din aer. Pământ, apă, foc, aer, 4 elemente ale existenței umane. Cele 4 colțuri, cifra 4, planeta Uranus, cifra 4 se asociază cu cele 4 colțuri, cele 4 puncte cardinale și este foarte puternică. Cifra 4 sunt banii. Iată că sub incidența cifrei 4 se dărâmă conceptul material pe care l-am creat de o vreme. Și avem un președinte în Casa Albă a cui numerologie este cifra 4. Credeți că e o coincidență? Absolut nu, nimic nu e o coincidență. Totul are o semnificație dacă dăm atenție la coduri, la simboluri, la tot ce ni se întâmplă, la timp. Totul este în timp. Tot ce ni se întâmplă este în timp și nimic nu se poate întâmpla într-un alt timp. Ăsta era timpul să se întâmple. Și de acum, din de 13 ani, multe lucruri se vor întâmpla care ne vor schimba complet existența pe pământ, dar părerea mea este schimbările sunt necesare, sunt pentru binele nostru, nu atât al nostru ca al copiilor noștri, al copiilor noștri într-o altă lume, care în esență se va vrea o lume mai bună, pentru că va fi construită pe alte principii, pentru că principiile pe care am mers, the man-made laws, legile noastre, au ajuns într-un punct mort. Hai Angela, la Tiga, tu ai noroc în dragoste, nu știu dacă îți dai seama, de fapt ai să faci o alegere între două persoane, Rada, și eu te pup și te iubesc, ești tare drăguță, totdeauna am trimis mesaje, eu le apreciez, o să râdeți, dar vă citesc mereu mesajele și mă bucur când vă gândiți la mine. Vreau să spun, Rada, că și tu treci printr-o perioadă mare de schimbări și schimbări legate de cineva din familia ta, dar sunt schimbări pozitive, sunt schimbări în intenția ta de viață, sunt schimbări legate de carieră și chiar de locul unde stai. Aș vrea să le gândești bine și să nu-ți fie frică de ele. Ești într-un an foarte bun, în special spre sfârșitul anului și începând de anul viitor.
intră într-un an care îți aduce foarte multă satisfacție și potențial de echilibru material. Deci, privește puțin în viitor că lucrurile la tine iau o turnură în favoarea ta. Să vedem la cine ne-am răspuns. Știu că sunteți foarte mulți dintre voi. Hai Amalia Torac, a plecat ecranul și ți-am pierdut mesajul. Liliana Angel, fetița ta o să vorbească, nu sunt deloc îngrijorată. Aș vrea să nu o expui la prea multe controale medicale, pentru că când este momentul ca ea să se exprime, va începe să se exprime. Înaintea datei ei de naștere o să reușească sau o să fie foarte bine, nu sunt îngrijorată, te rog să stai liniștită, să nu proiectezi nicio gândire negativă. Alexandra Brumar, ai succes cu blogul, ai succes cu cartea, sunt mândră de tine, mai lucrează la carte, dacă e nevoie de sfaturi, te ajut cu drag. Diana Jo, da, se întâmplă schimbarea în viața ta din punctul de vedere emoțional, partenerul apare în viața ta, n-aș vrea să forțez lucrurile, ele se vor crea într-un an și ceva de acum încolo, încet, încet, dă-ți timp să te vindeci, lucrurile se îndreaptă în direcția în care trebuie. Câteodată ne grăbim, câteodată vrem ca totul să se întâmple ieri, dar pot să-ți promit cu certitudine că lucrurile se vor așeza exact cum trebuie și ai să ai o satisfacție deosebită. Cred că v-am răspuns la majoritatea. Doamna Lidia Chirilă, psihoterapeut, vă pup, vă îmbrățișez și eu vă iubesc din tot sufletul meu. Mulțumesc că îmi dați șansa să mă conectez cu dumneavoastră. Sunteți într-o perioadă a vieții dumneavoastră de mutații, de schimbări. Vreau să vă întreb dacă aveți cumva un băiat și vreau să vă întreb dacă aveți intenția să faceți o schimbare de casă, de locuință, de locație sau să vă mutați centru în altă parte. Anul următor este extrem de benefic, este un an echilibrat cu enorm de mult potențial în ceea ce privește cariera dumneavoastră. Sunteți un suflet mare, ajutați foarte multă lume, sunteți extrem de longevivă, ancorată în lumea asta reală, trăiți cu capul pe pământ, aveți o conexiune cu o bunică care a murit, vreau să vă spun, care mereu vă îmbrățișează. Știți că noi avem legături cu cei care nu mai sunt aici, le simțim energia, sufletul de multe ori și lăsați iubirea celor care au plecat dintre noi să vină către voi, pentru că nu e nimic greșit și nu e nimic rău și nu-i contra lui Dumnezeu. Să credem în viața dincolo de moarte și aș vrea să cred la fel și Claudia, prietena mea și iubita mea, colegă cu care am făcut atâtea melodii frumoase împreună, să cred că ea acolo unde este mă ascultă, că vorbesc, că eu o iubesc și vă iubesc pe toți de voi și că trimitem energie celor care nu mai sunt printre noi și celor care au creat melodii frumoase, că o iubim pe Claudia. Eu am făcut live-ul ăsta pentru voi toți, dar și pentru ea, fiindcă azi dimineață mi-a rupt sufletul vestea asta și m-a îndurerat enorm gândul că un om atât de tânăr și de frumos pleacă dintre noi atât de subit și fără, cum să spun, atât de neașteptat. Și totuși, dacă te uiți la codurile ei, este incredibil, viața ei se oprea înainte de 60 de ani și moare la 58 de ani. Codurile astea sunt incredibile, ne spun exact cât suntem noi aici, cât trăim în lumea asta fizică, totul în lumea asta fizică este codificat. Totul este, dacă știi să le interpretezi, este foarte greu, este un lucru absolut magic să poți să le interpretezi și nu e ușor să le interpretezi. Știu că am mers la cursuri în New York ani și ani de zile să aflu toate trucurile. Cum se poate demistifica, de-am scris cartea de codificare a destinului, cum se demistifică aceste coduri ale vieții noastre
cu care toți venim ca să știm cine suntem de fapt, cât trăim pe aici, care sunt calitățile noastre. De asta mereu vorbesc și mă uit la datele voastre și vă dau o idee despre cine sunteți și pe ce drumuri și în care moment al vieții vă găsiți. Dar vreau să vă spun că vă mulțumesc pentru atenție, sunt recunoscătoare pentru momentele care mi le-ați acordat și vă iubesc din tot sufletul meu și vreau să fiți bine și să nu vă fie frică de nimic, pentru că ne îndreptăm într-o altă etapă de existență, toți împreună, trebuie să stăm împreună, trebuie să fim mai buni, trebuie să încetăm cu ura din noi și să încetăm cu crimele și răutățile, ca să nu mai perpetuăm karmele astea negative, că plătim pentru ele și plătesc generațiile care vin. Deci hai să încetăm să oprim vibrațiile astea de rău, să le încetăm împreună, să le conștientizăm, că atunci când conștientizăm putem să oprim ura, răzbunarea, frica, invidia, răutatea, putem să le controlăm și să ne dăm seama că viața e atât de frumoasă dacă știm cum să o prețuim și că fiecare clipă contează și că cea mai mare bucurie a vieții este să putem să dăruim la cei din jur și să creăm ceva pentru cei din jur, ca să lăsăm ceva, că nu luăm nimic cu noi decât ce luăm cu noi, karmele noastre, acțiunile noastre, faptele noastre, realizările noastre, e tot ce rămâne în urma noastră. Și că viața este ca un vis, se duce într-o secundă, ne ridicăm într-o zi și toate discurile astea și tot ce am făcut și tot ce am, rămân doar niște memorii și niște amintiri, iar eu vreau să vă spun să prețuiți tot ce aveți, să-i prețuiți pe cei din jur, să-i îmbrățișați în fiecare zi, chiar dacă este coronavirus, să iubiți, să nu vă fie frică, să nu vă fie frică de un virus. Este ceva care nu are putere când nu ți-e frică. Și să vă gândiți cât de binecuvântați sunteți. Eu vă pup, vă iubesc, Doamne ajută la toți prietenii mei, la toți românii de pretutindeni, la toți oamenii iubitori de pace care doresc binele celor din jur. Vă iubesc, să ne rugăm pentru Claudia. Mulțumesc Aidei Pânzaru, prietena mea minunată din New York, și mulțumesc vouă că m-ați urmărit. Vă ador, vă iubesc, vă stau la dispoziție. Vin cu cursul despre iubire, să învățăm cum să iubim cu adevărat, care sunt legile iubirii, care sunt relațiile adevărate de iubire. Mă apare o carte nouă curând și pe baza acestei cărți fac acest curs și vă dau un cadou minunat, vă promit o să vă placă și mai mult. Dacă vreți aceste brățărele, le găsiți gratuit la Emanuel. Dacă ați fost, condiția era una singură, să fiți parte la cursul profesorului Darren Wasman, colegul meu de la Hay House. Deci dacă ați participat la curs, căutați-l pe Emanuel Baran, asistentul meu din România, și solicitați o brățară gratuită. Știu că mai are, eu am trimis destul de multe în România. Vă pup, vă iubesc, Doamne ajută, și să fiți binecuvântați, fericiți și sănătoși, că e cel mai important lucru. Vă iubesc, Doamne ajută!